Mezina impresarei Ana Maria Prodan, a ajuns să semneze cu cea mai importantă universitate din America, iar acum, tânăra este pe afișul competiției numărul 1 din basket. Ana Maria Prodan este cunoscută ca o afaceristă care scoate bani și din piatră seacă. Drept dovadă, impresara are milioane de euro în cont, încasate din transferurile extrem de reușite în lumea fotbalului. În plus, prosperă de la o zi la alta în business-urile cu imobiliare pe care le deține în America. La fel de mulțumită este agenta și în privința familiei, soțul ei, Laurențiu Rebecamp, câștigă banii buni în Dubai, ca antrenor. Fata cea mare, Rebecca, este model de top internațional, iar Laur Junior joacă fotbal la junior, iar fiica mai mică, Sarah, a devenit vedetă peste ocean. Ce a spus tânăra? Un plus de mândrie, Prodan îl are pentru Sarah, fiica ei cea mică, o mare speranță a basketului. Selecționată, încă de anul trecut, în echipa Universității Mississippi, cea mai apreciată instituție de profil din SUA. Este o onoare să o văd că evoluează la un asemenea nivel, virgulă, a comentat atunci Ana Maria. Sarah a fost și ea la fel de entuziasmată. Astfel că, la puțin timp după ce a semnat cu echipa americană, a vorbit public despre realizările sale. Sunt bucuroasă că am oportunitatea să practic sportul pe care îl iubesc la următorul nivel. Aș vrea să le mulțumesc tuturor universităților care au vrut să mă recruteze. Acestea fiind spuse, sunt entuziasmată să vă anunț că mi-am luat angajamentul să joc la Universitatea din Mississippi și sper să o fac cât mai bine, atât pentru viitorul meu, cât și pentru a-mi face părinții fericiți, virgulă, a spus fata Prodancei și a fostului basketbalist Tiberiu Dumitrescu. Fiica Prodancei face senzație în America. Mama ei se va duce să o susțină la primul meci. De menționat că, până ajunge la Universitatea Mississippi din Conferința de Sud-Est, SEC, ANCAA, echipă pentru care va juca în Divizia 1 a colegiilor americane, nivelul cel mai înalt al basketului juvenil de peste ocean, Sarah a fost curtată intens de formațiile din CAA. Motivul ea este fostă internațională de tineret a României și a avut o linie statistică bună în cadrul competițiilor de U16 și U18 la turneele continentale. Numai în ultimul sezon la Ing Academy a strâns medii de 19 puncte, 8 recuperări și 4 pase decisive. Decizia luată de Sarah s-a dovedit, acum, la un an de atunci, una foarte bună, căci fiica Prodancei face senzație în America. Astfel, a fost pusă, zilele trecute, pe afișul competiției între universități și NBA, pentru primul meci din acest sezon. Ana este foarte fericită pentru fata ei. Ne-a spus că nu a crezut că se va întâmpla vreodată așa ceva. Se va duce și la meci să o susțină, virgulă, au dezvăluit apropiații familiei Rebecamp pentru Vogue Biz.